Ultimile sonete Temiri Că nu scot gheara Să-mi Sfâșii Pârfitorii? Unde ai văzut Uleul vânând Gândaci sau poame? Poetul sare la acum asupra altei glorii Cu îmbătătoarei carnei să ține sacra foame. Și eu am alergat-o în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind, în calea-mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare, și lesnicioasă pradăți cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie -mi. Mi-o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale trufașați frumusețe în față o privesc și ochilor tăi astri tulburătorii de cale o pun intensumi geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat ca peste o floare. Te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir. Nu-mi număra anii, se va nu în gingășie. cu ideala forță mi apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece năvalnicile în gânduri, gonind pe urma voastră, vă vor stârni tempeste, corabia să nece, căci te iubesc cu ură, întreg și numai eu, nu te împart cu nimeni, nici chiar cu Dumnezeu. La ce-mi slujesc de acum duh, faimă, fantezie? mai părăsit și toate se sting. Reci, scânteieri. Pentru rănitul vultur, aripile spoveri. Zbătaia lor, zadarnic daos de agonie și mă supun, o sânda de gura ta rostită, e lege pentru mine de aur pur și greu. Durerea de la tine mi-e încă o ispită tu, genial tutore al geniului meu, și neguri lungi de veacuri las seară să mă înghită. Din groapa mea zbugni va o flacără târzie, atunci întreaga lume va desluși, uimită, crescând misterioasă a noastră poezie. Din dragostea născută în zbucium și adori, pe ascuns din tainic tată, ca un copil din flori. Din spulberul iubirii atât doar mai pot strânge să-mi fac un ștreang eu singur cu fragedeleți rochii. Mă îndeamnă alte gânduri să iert și să închid ochii. Privighetoarea oarbă cu mult mai dulce plânge Îndu dar durerea mea într să prea fugara, și în loc de răzbunare să stoarcem nemuririi și artei lacrimi. Cât să stea po lumii și doasa ei trădare. Dar cine viers și suflet acum să-mi împrumute? Dacă-mi lipsești tu, însăși esența minunii. Ah, inima și coardemi sunt de o potrivă mute când limpe de văd astăzi prăpastea minciunii, căci orbe eram atunci când te aveam în față. Splendoareați luându-mi ochii. Da cântecului viață. Vasile Voiculescu. Ultimile sonete Temiri că nu scot gheara să-mi sfâșii pârfitorii? Unde ai văzut Tuleul vânând gândaci sau poame? Poetul sare lacum asupra altei glorii cu îmbătătoarei carnei să ține sacra foame. Și eu am alergat în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind, în calea mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare, și lesnicioasă pradăți cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie -mi. o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză-mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale trofașați frumusețe în față o privesc și ochilor tăi astri tulburătorii de cale opun intensumi geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat ca peste o floare, te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir, nu-mi număra anii, se va nu în gășie, cu ideala forță mi-apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care, fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine, puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece năvalnicile-mi gânduri, gonind pe urma voastră, vă vor stârni tempeste, corabia să nece, căci te iubesc cu ură, întreg și numai eu, nu te împart cu nimeni, nici chiar cu Dumnezeu. La ce-mi slujesc de acum duh, faimă, fantezie, mai părăsit și toate se sting. Reci, scânteieri. Pentru rănitul vultur, aripile spoveri. Zbătaia lor, zadarnic daos de agonie și mă supun, o sânda de gura ta rostită, e lege pentru mine de aur pur și greu. Durerea de la tine mi-e încă o ispită tu, genial tutore al geniului meu, și neguri lungi de veacuri, las iar să mă înghită. Din groapa mea va o flacără târzie, atunci întreaga lume va desluși, uimită, crescând misterioasă a noastră poezie. Din dragostea născută în zbucium și adori, pe ascuns din tainic tată, ca un copil din flori. Din spulberul iubirii atât doar mai pot strânge să-mi fac un ștreang eu singur cu fragedeleți rochii. Mă îndeamnă alte gânduri să iert și să închid ochii. Privighetoarea oarbă cu mult mai dulce plânge Îndu dar durerea mea într atât să prea slăvim fugara, și în loc de răzbunare să stoarcem nemuririi și artei lacrimi. Cât să stea po lumii și doasa ei trădare. Dar cine vierz și suflet acum să-mi împrumute? Dacă-mi lipsești tu, însăși, esența minunii. Ah, inima și coardem sunt deopotrivă mute când limpede văd astăzi prăpastea minciunii, căci orb eram atunci când te aveam în față. Splendoarea-ți luându-mi ochii. Da cântecului viață. Vasile Voiculescu Te că nu scot gheara să-mi sfâșii pârfitorii? Unde ai văzut tuleul vânând gândaci sau poame? Poetul s-a relacum asupra altei glorii, cu bătătoarei carne, să ține sacra foame. Și eu am alergat-o în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind, în calea mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare și lesnicioasă pradăți, cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie mi mi-o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale, trufașați frumusețe în față o privesc și ochilor tăi, Astri tulburătorii de cale opun intensumi geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat ca peste o floare. Te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir, nu-mi număra anii, se va nu în gingășie. cu ideala forță mi-apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care, fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece năvalnicile-mi gânduri gonind pe urma voastră, vă vor stârni tempeste, corabia să nece, căci te iubesc cu ură, întreg și numai eu, nu te împart cu nimeni, nici chiar cu Dumnezeu. La ce-mi slujesc de acum duh, faimă, fantezie, mai părăsit și toate se sting Reci, scânteieri Pentru rănitul vultur Aripile spoveri Zbătaia lor zadarnica daos De agonie și mă supun O sânda de gura ta rostită E lege pentru mine de aur pur și greu Durerea de la tine-mi e încă o ispită tu, genial tutore al geniului meu, și neguri lungi de veacuri las iară să mă înghită. Din groapa mea zbugni va o flacără târzie, atunci întreaga lume va desluși, uimită, crescând misterioasă a noastră poezie. Din dragostea născută în zbucium și adori, pe ascuns din tainic tată, ca un copil din flori. Din spulberul iubirii atât doar mai pot strânge să-mi fac un ștreang eu singur cu fragedeleți rochii. Mă îndeamnă alte gânduri să iert și să închid ochii. Privighetoarea oarbă cu mult mai dulce plânge Îndu plecate, dar durerea mea într atât să preaslăvim fugara, și în loc de răzbunare să stoarcem nemuririi și artei lacrimi. Cât să stea po lumii și doasa ei trădare. Dar cine, vierz și suflet acum, să-mi împrumute? dacă îmi lipsești tu, însăși, esența minunii. Ah! Inima și coardemi sunt de o potrivă mute când limpe de văd astăzi prăpastea minciunii, căci orbe eram atunci când te aveam în față. Splendoareați luându-mi ochii. Da cântecului viață. miri că nu scot gheara să-mi sfâșii pârfitorii? Unde ai văzut tuleul vânând gândaci sau poame? Poetul s-a relacum asupra în altei glorii, cu bătătoarei carne, să ține sacra foame. Și eu am alergat-o în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind, în calea mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare și lesnicioasă pradăți, cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie mi o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale, trufașați frumusețe, în față o privesc, și ochilor tăi, astri tulburătorii de cale, opun intensum, geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat, ca peste o floare. Te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir, nu-mi număra anii, se va nu în gingășie. cu ideala forță mi-apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care, fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece. Temiri că nu scot gheara să-mi sfârșii pârfitorii? Unde-ai văzut uleul vânând gândaci sau poame? Poetul sare cum asupra în altei glorii, cu-n carne, să s ține sacra foame. Și eu am alergat-o în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind în calea mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare și lesnicioase, pradăți, cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie mi-o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză-mă în rărunchi, căci stigurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de-a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale, trufașați frumusețe în față o privesc și ochilor tăi, astri tulburătorii de cale, opun intensumi geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat, ca peste o floare. Te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir, nu-mi număra anii, se va nu în gingășie. cu ideala forță mi-apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care, fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece năvalnicile-mi gânduri gonind pe urma voastră, vă vor stârni tempeste, corabia să nece, căci te iubesc cu ură, întreg și numai eu, nu te împart cu nimeni, nici chiar cu Dumnezeu. La ce-mi slujesc de-acuma duh, faimă, fantezie, mai părăsit și toate se sting. Reci, scânteieri. Pentru rănitul vultur, aripile spoveri. Zbătaia lor, zadarnic daos de agonie și mă supun, o sânda de gura ta rostită, e lege pentru mine de aur pur și greu. Durerea de la tine mi-e încă o ispită tu, genial tutore al geniului meu, și neguri lungi de veacuri las iar să mă înghită. Din groapa mea va o flacără târzie, atunci întreaga lume va desluși, uimită, crescând misterioasă a noastră poezie. Din dragostea născută în zbucium și adori ascuns din tainic tată, ca un copil din flori. Din spulberul iubirii atât doar mai pot strânge să-mi fac un ștreang eu singur cu fragedeleți rochii. Mă îndeamnă alte gânduri să iert și să închid ochii. Privighetoarea oarbă cu mult mai dulce plânge Îndu plecate, dar durerea mea într atât să preaslăvim fugara, și în loc de răzbunare să stoarcem nemuririi și artei lacrimi. Cât să stea po lumii și doasa ei trădare. Dar cine vierz și suflet acum să-mi împrumute? Dacă-mi lipsești tu, însăși esența minunii. Ah, inima și coardemi sunt de o potrivă mute când limpe de văd astăzi prăpastea minciunii, căci orb eram atunci când te aveam în față. Splendoareați luându-mi ochii. Da cântecului viață. Vasile te că nu scot gheara să-mi sfâșii pârfitorii? Unde ai văzut uleul vânând gândaci sau poame? Poetul s-a relacum asupra în altei glorii, cu bătătoarei carne, să ține sacra foame. Și eu am alergat-o în pustiul lumii voastre, și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind în calea mea, și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare și lesnicioase pradăți cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie -mi. o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză-mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd temiri, că nu scot gheara să -mi sfâșii pârfitorii? Unde ai văzut tuleul vânând gândaci sau poame? Poetul s-a acum asupra în altei glorii, cu bătătoarei carne, să ține sacra foame. Și eu am alergat în pustiul lumii voastre și m-am bătut cu tigrii și șerpii pentru ea. Am fugărit-o până în capcane și dezastre. Dar când s-o prind, în calea mi ieși și tu, scumpa mea. Tu m-ai vânat cu ochii, oțele zâmbitoare și lesnicioasă pradăți, cad astăzi la genunchi. Hai, inima sfârșie mi o faci nemuritoare și dulcea ta cruzime pătrunză mă în rărunchi, căci stihurilor mele le dau alte destine cu nobilul lor sânge de a te hrăni pe tine. Din clarul miez al vârstei râd tinereții tale, trufașați frumusețe, în față o privesc, și ochilor tăi, astri tulburătorii de cale, opun intensum, geniu în care mă topesc, mă înfățișez cu duhul, nu te sărut pe gură, plecat, ca peste o floare. Te rup și te respir și nu mai ești de acum trupească o făptură, ci un potir de unde sug viață și strâng mir, nu-mi număra anii, se va nu în gingășie. cu ideala forță mi-apropii ce mi drag. În jug virtuți și patimi la marea poezie, în care fără urme de pulbere târzie, te amestec și pe tine cu sila pentru mag. Pământul n-are margini, nici cerurile prag. A câta oară zorii mă prind fără de somn, dă iarna buzna anul își lapă de coroana. Eu în surghiun departe, când ai să-mi curmi prigoana, iar să mă chem la tine puternicul meu domn. Dar tot veghez de aceea iubirea ta plăpândă ca peste o comoară în veci, hărăzită mie de inime arzătoare și toate stând la pândă. Ferește mai cu seamă să pleci pe mare albastră cu acheșa, acea fățarnică și rece.